aproape toată strategia pe care au pregătit-o de blitzkrieg, de război în 24 sau 48 de ore terminat, nu s-a îndeplinit și atunci vor concentra noi forțe și cred că nu va fi foarte simplu să se ajungă la negocieri. Ar fi preferabil să se ajungă la negocieri și până la urmă cred că și Federația Rusă va trebui să accepte o mediere internațională. Practic, planul lui Vladimir Putin n-a funcționat așa cum își dorea planul militar, pentru că vedem că în acest moment Kievul rezistă. Așa cum se vede foarte clar, inclusiv prin ultimele anunțuri legate de aducerea unor forțe cecene sau pregătirea pentru a intra în război al lui Lukashenko și Belarusul, se vede că este un eșec clar al lui Vladimir Putin. Sigur că nu știm care va fi deznodământul, dar deocamdată ucrainienii au reușit într-un mod eroic un popor să se opună unei armate și asta a complicat foarte mult lucrurile, pentru că o parte din strategia lui Putin, inclusiv de anunț din timp a operațiunilor militare, s-a bazat pe faptul că va descuraja forțele ucrainiene să reziste. Nu cred că s-a așteptat că armata ucraineană va reuși să reziste, va avea psihicul, mentalul necesar pentru a rezista. La mobilizarea care există acum în Ucraina, cred că încă este mult timp în care conflictul se va desfășura. În aceste zile are loc un exercițiu important la Cinco al militarilor români și a celor polonezi. Care e scopul lui și dacă o să mai vedem exerciții de acest fel în perioada următoare, având în vedere contextul din Ucraina? Noi în fiecare an avem zeci de operațiuni de exerciții militare comune cu forțele NATO. Există un calendar care este stabilit. Evident că surplusul de forțe NATO care au venit în România în această perioadă și care probabil că vor veni și în viitor, întărirea forței flancului estic va produce noi aplicații în România. Nu au scopul de a escalada, nu au scopul de a impresiona pe nimeni, pur și simplu este vorba de interoperabilitate și de încercarea de a aduce într-o stare cât mai operațională forțele care există pe teritoriul nostru. Ați văzut că pentru prima dată în istorie NATO a inițiat și a activat forța de răspuns a NATO. Nu s-a întâmplat asta niciodată. Asta înseamnă deja un program foarte precis de aplicații comune și de pregătiri comune pentru orice situație. Deci în acest moment, cu siguranță că o să vedem și alte exerciții militare. S-ar fi făcut oricum unele, altele sunt sigur generate de această situație și de faptul că în acest moment deja comandamentul NATO este activat și urmează evident operațiuni de toate felurile, poliția aeriană, exerciții de infanterie, navale și în toate domeniile. Mulțumesc! Mulțumim!